Estándar para la vida. How many of you need the Lord? Lift your hands and say, "You're all I ever needed." You're all I've ever needed. Yes, you're all I want. Oh, help me know you are near. Sing it with me. You're all you're all I ever needed. Jesus, you're all I want. You're all. And help me know you are near. Say, you're all I want. You're you're all I ever needed. Yes, you're all I want. Oh, help me know that you are near. Say you're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. Jesus, you're all I want. You're help me know that you are near. Say you're all I want. You're all I want. You're all you're all I ever needed. Jesus, you're all I want. Help me know you are near. Help me know you are near. Hallelujah. Aleluya. Aleluia! Good morning, Buenos church. días, iglesia. Bună ziua, biserică! You may be seated. Pueden Thank you. sentarse, gracias. Puteți să ocupați locurile. Mulțumesc! With God, all Con things are Dios possible. todas las cosas son posibles. Cu Dumnezeu toate Pero lucrurile vivimos sunt de todo el posibile. mundo. Ascultători din toată lumea, toți care sunteți sub influența vocii mele, Whatever Cualquier medio que estés orice mediu utilizando prin care para folosești vernos, pentru a ne vedea, we are with you. estamos con ustedes. noi suntem împreună cu voi Ustedes și con voi nosotros, sunteți împreună cu noi, por fe. prin credință. Feliz año nuevo. Să aveți un fericit an nou! Este nuevo año Acest nou an hablaremos o să acerca vorbim de cómo podemos equiparnos a nosotros despre mismos cum să ne y echipăm noi prepararnos înșine și să para ne cualquier pregătim desafío. pentru orice provocare. Acesta este anul tău, să n-ai îndoieli. Sí, vendrá con extraños Da, y o să vezi desafíos poco extranii comunes, și pero aún así, provocări foarte este puțin es tu comune, año. dar totuși acesta este anul tău. Si te dejas guiar Dacă por te el año de lași la recompensa, Ghiat Dios de es quien Duhul te lui Dumnezeu. recompensa. Dumnezeu este cel care te recompensează. Si Dios es quien Dacă te Dumnezeu este recompensa, cel ce te este es tu recompensează, año. atunci acesta No este anul tău. importan los desafíos. Nu contează provocările anului acesta. Spune, acesta este anul meu. Me recompensa. Dumnezeu este recompensa mea. Aleluia. Aleluia. Abran conmigo. Deschide en el împreună libro cu de mine la Matei, Matei, capitolul 5, Empezaré mi lectura începând desde el lectura versículo de la 1. versetul 1. Viendo a Când los a văzut discípulos, Iisus subió noroadele, al monte, s-a suit pe munte sentándose, și după ce s-a așezat vinieron a él jos, ucenicii sus lui s-au apropiat de el. y abriendo su Apoi boca, a început să les vorbească și enseñaba. să învețe astfel. ¿Qué les empezaba Ce a a început să enseñar? le vorbească?
he began to teach them Vamos al what? texto de Haide la textul de referencia. referire, din versetul 44. Pero yo os digo, Dar eu vă spun, amad a vuestros iubiți pe enemigos. vrăjmașii voștri. Hago así porque es un asunto. Not that you don't No love. de que Asta tú no ames, este tú un motiv. amas. Deci eu nu spun că tu nu iubești, dar și tu iubești. Dar tipul ăsta de iubire a ta este un tip de o Has dragoste estado cu amando spectative. y siendo amable Tu ai fost amabil și ai iubit. con expectativa. Dar cu ce? Cu spectative. Jesús le dijo a sus discípulos, Iisus a spus ucenicilor amad a săi vuestros să iubești enemigos y pe orad por aquellos que os vrăjmașii tăi și ¿Sabes pe lo aceia que es care... amar a aquellos que nos persiguen? Știi ce înseamnă să Para iubești que pe aceia seáis care hijos de te vuestro provoacă? Padre que está en los cielos, que hace salir su sol Dumnezeu sobre este Cel malos care y face să buenos, sară soarele și peste cei buni și y peste hace cei răi. llover sobre justos e Și El injustos. lasă ploaie și peste cei Para buni și que peste cei ambos, nedrepți, el pentru că bueno y el amândoi, perverso, și cel bun și cel rău, disfruten să la se lluvia. bucure de ploaie. Porque si amáis a los que aman, ¿qué Dacă- recompensa tendréis? Dacă iubiți numai pe cei ce vă iubesc, ce răsplată mai așteptați? Nu fac așa și vame Los publicanos hacen lo mismo. și vame și Y fac si la fel. saludáis a vuestros Și dacă voi hermanos îmbrățișați cu solamente, dragoste numai pe frații voștri, ce lucruri neobișnuiți faceți? Oare păgânii nu fac la fel? ¿no hacen también así los gentiles? Sed pues Voi vosotros fiți dar perfectos, como desăvârșiți, vuestro după cum Padre și que está en Tatăl los vostru cielos cel es ceresc este perfecto. desăvârșit. Lo que la Biblia está hablando Ceea aquí ce Biblia ne es vorbește amar aici sin expectativa. este să iubești fără Amar sin qué? spectative. Să iubești cum? Sin expectativa. Fără condiții. Cuando amamos Când sin iubești expectativa, fără a avea condiții, nuestro amor atunci dragostea noastră está siendo sembrado este- para el Espíritu. este Para sembrar semănată în amor Duh. al Espíritu. Când tu semeni dragoste în Duh, este atunci când tu îl onorezi pe Dumnezeu cu un act de dragoste, făcând și spunând în aceeași formă Cualquier cosa que orice hagas lucru ce tu faci, para informar o para honrar a Dios, fie că lo informezi estás sau haciendo en el onorezi pe Espíritu, Dumnezeu, o faci în porque Duhul, Él pentru că es tu, Espíritu, pentru că El y este Duh nosotros și los noi, adoradores cel lo ce lăudăm pe adoramos El, en espíritu îl y en valorăm pe verdad, El es în decir, adevăr și în en Duh. humildad y Asta vrea să sumisión spună total că în a su umilință voluntad. și supunere totală Lo diré nuevamente. în voința Lui. Porque O eres spun încă o muy, dată, muy pentru că amoroso, ești iubitor, con expectativa. dar cu condiții. Difícilmente amas a las Tu personas cu mare sin dificultate expectativas. iubești pe oameni fără Difícilmente le das un beso a una fără persona expectative. que no Foarte sea greu dai atractiva. să râzi pe cineva care să nu fie și atractiv în același timp. Tu vrei să iubești și să râzi doar pe acelea care sunt atractive. ¿Estás ahí? Tu ești aici, Este es un nuevo año. acesta este un Quiero que nou an crezcas, și vreau que ca tu să uses la crești. oportunidad Vreau de la să recompensa folosești que está oportunitatea viniendo para ti, pues es recompensei Dios care quien te vine de la tine, recompensa. că și Dumnezeu este Cel care te recompensează. Amar sin Să iubești expectativa fără condiții hace que ganemos face ca noi el să amor de câștigăm nuestro Padre celestial. dragostea Tatălui nostru Ceresc. Esto es lo que la Biblia Aceasta dice este en ceea ce Mateo Biblia spune 5:44. în Ama capitolul a tus 5 cu enemigos. 44, să iubești pe vrăjmașii tăi, să binecuvântezi pe cei ce te blestemă. Hazle el bien a aquellos Fă que te bine odian. celor ce te urăsc. Recibirás O să primești bendiciones de tu Padre binecuvântări. celestial. O să primești binecuvântările Tatălui tău Ceresc. Ustedes son muy amorosos y Voi amables, sunteți foarte pero con expectativa. iubitori și amabili, dar voi Difícilmente harás puneți una condiții. cosa Voi cu sin mare esperar dificultate algo a cambio. faceți un lucru bun fără să așteptați o răsplătire. Sunt foarte multe motive egoiste și materiale. Să iubești fără expectative face ca tu să câștigi dragostea Tatălui Ceresc. Tatăl nostru care ești în ceruri, preasfințit să fie numele Tău. Vine împărăția Ta. Atunci când tu semeni dragostea lui Dumnezeu, o să seceri dragostea lui Dumnezeu. Avem nevoie să dezvoltăm o credință duhovnicească în această lege duhovnicească. Avem nevoie să dezvoltăm credință în ce? În Duhul spirituală. Doar trebuie să dezvoltezi credința. Dacă credința este așezată în credință,
Eso es diente por diente. te păcălești pe tine, pentru că aceasta înseamnă dinte pentru dinte. Credință în tine este dinte pentru dinte. Dacă tu mă lovești, eu te lovesc la fel. Dar credința în lucrarea terminată a lui Dumnezeu, adică Iisus Hristos, trebuie să fie dezvoltată în această lege spirituală și duhovnicească. Iubire fără condiții. Spune să iubești pe vrăjmașii tăi. Binecuvântează pe cei ce te blesteamă. Fă bine celor ce te urăsc. Și o să primești binecuvântarea Tatălui Ceresc. Acesta este totul. Acest an, pentru ca să poți să primești recompensa, această mare recompensă, trebuie să iubești fără condiții. Expectativele unor certe comportamente din partea iubiților noștri, familiarii noștri, cunoscuții noștri și prietenii noștri, ne stabilește pentru a jigni sau a ofensa. Dăm ca și exemplu, eu aștept de la tine ca tu să mă saluți, pentru că eu te-am ajutat, eu ți-am oferit ajutorul meu. Tu, pentru superioritatea mea în ani, pentru poziția mea, eu sunt păstor Tibi Joshua, eu am expectativa ca tu să mă saluți și tu mă ignori. Aceasta este o rădăcină principală a ofensei. Eu sunt Tibi Joshua, iar tu ești un membru. Eu merg și aștept ca tu să mă saluți. Și tu simplu treci mai departe și mă ignori. Aceasta este rădăcina principală a ofensei. Pentru că eu aștept ca tu să mă saluți din pricina poziției și superiorității mele, sau orice ar fi, cu frecvență, noi ne decepționăm și ne ofensăm atunci când expectativele noastre nu sunt împlinite. Reduce expectativele tale, reduce condițiile tale care le ceri oamenilor. Înainte de a te stabili pe tine, spune-i celui de lângă tine, redu din așteptările tale, din expectativele tale. Reduce înainte de a te stabili pe tine pentru ofensă. Spectatori din toată lumea. Repetă, reduce expectativele tale care le ai față de celelalte persoane, înainte de a te stabili pe tine. Expectativele de certe comportamente trebuie să fie cu acuratețe inspectate. Trebuie să fii cu atenție și să observi. Tu aștepți de la domnul B să facă acele lucruri. Și domnul B să facă celelalte lucruri. Nu este nimic rău în asta. Dar asta nu ar trebui să te ghieze pe tine la ofensă. Cu frecvență noi ne surprindem și ne întristăm și ne stăm în confuzie atunci când cineva ne ofensează. Ca și când noi am fi unicii care suferim. Ca și când nimeni înaintea noastră n-ar mai fi suferit. Toate astea, Iisus le clarifică în Luca 16, versetul 1. Este imposibil să trăiești această viață și să nu fii provocat ca să fii și tu ofensat. În versetul 1 spune că este imposibil să trăiești această viață și să nu se întâmple ca și tu să suferi. Vreau să spun că este imposibil să nu vină necazul. Nu este o chestiune de oportunitate ca să fii
ofensat, Si no, ci ¿cuál será tu respuesta? care o să fie răspunsul tău la provocarea Dile a aceasta. tu vecino, Spune-i celui mi de lângă tine, respuesta. răspunsul meu determină viitorul. Cuando estoy herido, Când eu sunt rănit, profundamente herido, profund rănit, cuando estoy amargado, când sunt mi amărât, respuesta determina răspunsul meu determină mi futuro. viitorul. Future. Presta atención a esto. Dă atenție acestui lucru. Si sabes Dacă știi la táctica y la estrategia tactica de și Satanás, strategia lo vencerás. vrășmașului, o să-l Cuando învingi. estoy herido, Când eu sunt rănit, profundamente profund herido, rănit, amargado, engañado, lovit, înșelat equivocadamente acusado, și acuzat, răspunsul meu determină viitorul. pónganse de pie y díganse Haideți în picioare și spuneți tuturor spectatorilor, ridică mâna sus, pentru ca și ei să aibă această cunoștință. Spectatori, când sunteți loviți, profund răniți, amargados, amărâți, equivocadamente acusados, înș- acuzați, persecutați, răspunsul tău determină viitorul tău. pueden sentarse. Puteți acum să vă așezați. Ahora y desde este Acum momento, și din momentul acesta, si una persona dacă o os persoană quiere vrea maltratar, să vă maltrateze, acusar să vă acuze, equivocadamente, pe nedrept, ¿por qué me empujas? de ce mă împingi? Dos errores. Două no hacen erori. un acierto. Nu face dreptate. Te alejaste un poco hacia Te-ai el lado îndrept- opuesto Te-ai îndepărtat un pic y alguien și tomó tu cineva silla a luat locul tău. y tu Biblia Și está Biblia ahí. ta era Esa acolo. persona movió tu Și Biblia persoana y asta a se luat Biblia sentó. ta și s-a așezat în Sé locul tău. cuidadoso. Fii Tu foarte atent. respuesta Răspunsul tău determina tu determină viitorul. Esperas que alguien te pague Tu tu dinero vrei ca cineva y să-ți dices, plătească "No, banii él tăi și spui, prometió nu, pagarme el a el día promis de că hoy". o să-mi plătească Y ahora astăzi. te vas con Și la acum policía y te la duci cu seguridad. poliția O ustedes propietarios. și Los propietarios hoy proprietarii de pueden astăzi ser mañana un arrendatario. poate să Un fie un arrendatario chiriaș hoy mâine. puede ser un Un propietario chiriaș astăzi, mañana. mâine poate să fie proprietar. Un pastor hoy Un puede păstor mañana astăzi ser poate un mâine alcohólico. să fie un alcoolic alcoholico și un hoy alcoolic puede ser astăzi mañana poate să un fie pastor. mâine un păstor. Tu, hombre rico, Tu, omule bogat, un om bogat astăzi poate să fie mâine un om sărac și un om sărac de astăzi poate să fie mâine un om bogat. hoy un pecador puede Astăzi ser un păcătos mañana poate să un fie hombre mâine justo. un om Y drept hombre justo și un om hoy drept puede ser poate să mañana fie un pecador. mâine un păcătos. Es por esto que dice Este la pentru Biblia asta că que spune quien Biblia, empieza no es el ganador, Nu sino cel ce el începe este termina. câștigător, ci cel ce termină. Acela Hay una biruit. carrera. Este o carieră. It's a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour. Oh, there is a race that I must run. There are victories to be won. Give me
El Señor les ayudará a través Dumnezeu o să ne ajute prin intermediul tuturor lucrurilor. Aceia care sunt sub influența vocii mele, Dumnezeu o să-i ajute prin intermediul tuturor lucrurilor. În Galateni spune că dacă cineva ar fi surprins într-o greșeală, voi care sunteți duhovnicești, restaurați-l cu Duhul blândeții, ca nu cumva, și veghează ca nici tu să nu cazi. Răspunsul tău, când ești lovit, când ești rușinat, ai fost maltratat sau rău judecat, cu falsitate ai fost acuzat și persecutat. Răspunsul tău atunci determină viitorul tău. Iisus la cruce a spus, Tată, iartă-i. Iartă-i înseamnă acel ce ofensează și cel ofensat, că trebuie să se ierte și să fie iertați. Cu frecvență, răspunsul care noi pretindem ne lasă vulnerabili cu o rădăcină de amărăciune. Dă atenție, cu frecvență, răspunsul care noi îl așteptăm ne lasă vulnerabili cu rădăcină unui conflict, gelozie, invidie, ură și resentimente. De aceea, noi trebuie să fim pregătiți și foarte puternic înarmați pentru ofensă, pentru că răspunsul nostru determină viitorul nostru. Atunci când tu ajungi acasă, deschide cartea din Fapte. Tu trebuie să fii pregătit și armat împotriva ofensei. Tu te ridici de dimineață și copiii tăi te așteaptă ca ei să te salute. Tu ignori. Ce se întâmplă cu tine? Ce se întâmplă cu tine? Asta e ceea ce se întâmplă cu tine din pricina urii tale, de la ură la amărăciune și apoi la invidie. Ești prins, ești prizonier. Ofensa este instrumentul efectiv al lui Satana. Este atât de comună, este epidemic, incontrolabilă, inevitabilă. Se întâmplă în toate locurile. Destinația ca să se întâmple. Biblia spune că este imposibil să trăiești în mijlocul oamenilor și să nu ai această ocazie ca să fii ofensat. Sunt destinate ca să se întâmple. Ele se întâmplă în orice loc. Până în punctul, atunci când noi credem că este un stil de viață, în punctul în care tu ai crezut că este un stil de viață, pentru că este comun în orice loc. Dacă Satana vrea să te distrugă, el știe cum să o facă. El o face prin intermediul ofensei. El vrea să te rușineze prin intermediul ofensei. Observe ce i s-a întâmplat lui Iov. Dumnezeu a venit să-i spună lui, Satana a venit să-i spună lui Dumnezeu, uite, tu spui că omul ăsta este drept, hai să vedem, hai să-l punem la probă. Hai să-i cauzăm amărăciune. Ascultătorilor, ascultați. Toate visurile tale din trecut o să se facă realitate anul ăsta. Spectatori, orice mediu care îl folosesc ca să ne vezi, odată ce ești sub influența vocii mele, visul tău, acelea din trecut se vor face realitate anul ăsta. Visul în finanțe, progres, sănătate, prosperitate, se fac realitate, se fac realitate, se fac realitate, se fac realitate, se fac realitate. În numele lui Iisus Hristos. Spectatori, vă separ de coșmare. Vă separ de coșmare. Vă separ de coșmare. Te separ în numele lui Iisus. Fii separat în numele lui.
Fii separat. Fii separat în numele lui Isus. Le nom de Jésus. When I say Cuando nightmare, digo pesadillas, Când me spun refiero a coșmar, mă cualquier refer cosa orice insignificante. lucru insemnificant. Piensa en algo Doar gândește insignificante. ceva insemnificant. Cualquier cosa Orice lucru insignificante. root of sin, de La raíz neînsemnătate, de Satanás, de la rădăcina ofensa, lui Satana, de care la vine din violencia. ofensă. Escuchen una Ascultători, vez más. ascultați. authority Por la autoridad Încă o dată del ascultați. nombre de Jesucristo, Prin autoritatea lui Isus cualquier Hristos, medio que orice estés mediu utilizando care para care îl folosești ca tu să ne vezi, aceia care sunteți sub influența vocii mele, haide, separo de las eu te pesadillas. separ, Me separo de las te pesadillas. separ de coșmare, te separ de coșmar, te separ de coșmar. Fii separat, fii separat, fii separat, fii separat. Jesús te ama. Iisus te iubește. Tu respuesta Răspunsul tău determina determină tu futuro. viitorul tău. La ofensa. No Ofensa. hay nada que puedas hacer al respecto. Nu ai nimic ceea ce La poți única face cu cosa, respect față de no aceste le lucruri. alimentes en tu corazón. Singurul lucru, nu mai alimenta Actúes în inima ta conforme și a actuează. Las personas te ofenderán. Oamenii o să te La ofensa întristeze. en sí misma, Ofensa în ea însăși nu este mortală, mientras esté en tu corazón, no Dar es dacă mortífera. ea nu este No es el mortală. camino más fácil de tomar. Nu este drumul cel mai ușor de a La merge humildad y Umilința entregarse a sí mismo. și a te nega pe Como tine le însuți. dije, cuando Cum am las mai spus, personas te când avergüencen, oamenii te îți maldiguen, provoacă rușine, te te bleastămă, juzguen mal, te judecă te greșit, persigan, mientan en te tu persecută, contra, vorbesc falsa minciuni în contra ta, acusación, tu false respuesta acuzații, es tu răspunsul arma. tău este Es la arma, clave este para cheia atar o desatar. pentru a lega și a Ya dezlega. sea que esa respuesta te encierre más Chiar o abra el futuro. fie acest răspuns al tău ori te leagă mai tare, ori te eliberează și îți deschide viitorul. Atunci când Satana știe că îți merge bine și ești fericit, el vine să te ofenseze. Tu reacționezi la această ofensă. Determina tu futuro. Oh, Dile a tu această vecino, ofensă tu determină viitorul reacción. tău. Spune-i celui de lângă tine, reacția ta în fața acestei ofense determină viitorul tău. Cuando él sabe que estás Când el feliz y știe tu că ești familia fericit está bien, și familia ta este tu bine, lujoso automóvil, luxosul tău automobil, planeas visitar la iglesia, plănuiești să y de vizitezi repente biserica el și carro se deodată daña. Dices, mașina ta "No, se no strică. puedo ir a Zici, la oh, iglesia. nu, eu nu pot să ajung la Satanás biserică. te-a atrapado. Satana te-a Mi capturat. familia y yo no podemos ir a la Familia ta iglesia și cu porque el tine nu automóvil puteți să se ha ajungeți la dañado. biserică pentru că ¿Quién mașina te este dio el defectuoasă. automóvil? Dar cine ți-a dat ție Es un mașina? crimen bendecirle. Este un crimen să fii binecuvântat? Este o crimă? Cuando no tenías el automóvil, Dacă nu aveai mașina, sabías cómo venir a tu la știai iglesia, cum să ajungi la adorar biserică a tu și Dios. cum să-L adori pe Dumnezeul tău. Dar acum, când binecuvântarea lui Dumnezeu s-a transformat într-o legătură, într-o crimă, Les estaba diciendo la semana eu vă pasada spuneam săptămâna que trecută incluso un că mosquito atunci puede causar când ofensa. chiar un simplu țânțar poate Cuando să-ți estás cauzeze ofensă, ayunando, când tu orando, ești în post feliz și te contigo rogi și ești mismo, bucuros cu llega tine un însuți mosquito și ajunge un țânțar y se alimenta și de se ti alimentează din tine, en gran manera, într-o mare măsură, que cuando te tocas, ca și ves una atunci piscina de sangre și vezi o en tu piscină de traje sânge maravilloso. în hainele tale, ¿No guardaríamos ofensa? scumpe, nu păstra ofensă. todo esto? Ce toate ¿Qué astea? viene de la ofensa? Ce vine de la ofensă? Enojo, Mânie, ură, conflicto. conflict. Este nuevo año, Acest nou an trebuie să observi cu atenție rădăcina la principală ofensa. a ofensei. Los bendigo. Eu vă levántense. binecuvântați-vă, vă binecuvântez, ridicați-vă. No los dejaré Nu o să vă las. sin antes ofrecer esta Fără ca oración. înainte să ofer Es una această palabra rugăciune, profética. este un cuvânt Únanse a profetic. mí en oración. Uniți-vă cu mine în rugăciune. Por mucho tiempo has estado De multă soñando, vreme ai stat și ai pero visat, tu sueño no dar se ha visul hecho tău realidad. nu s-a făcut realitate. Este es el año. Acesta este anul. Abre tus labios Deschide ahora gura mismo. ta chiar acum. Tus sueños de hace Visul muchos tău años din trecut se hacen realidad se este face o año. realitate anul ăsta. come true Se this hacen year. realidad Se este face año. realitate anul ăsta. Dream of Sueño de finances, finanzas, Visul Prosperitate. finanțelor tale, prosperitate, buena salud, o viață bună. se hacen realidad en el nombre Se de fac Jesús. realitate în numele lui Isus. Empieza a separarte a ti mismo. Începe să te separi pe tine însuți. separate yourself Sepárate Separă-te from your de tu situation. situación.
de situația ta. Sepárate de esa pesadilla. Stai separat de acest coșmar. Sepárate de esa Separează pesadilla. de acest coșmar. Apártese de su situación. Separate yourself. Sepárate. Îndepărtează-te de situație. Separate yourself Sepárate a ti mismo. Îndepărtează-te de această I separate problemă. myself Me separo Spune, mă separ from that de esa nightmare. pesadilla. de acest coșmar. Be separated. Mă separ și sunt separat. Clientes de todo el mundo, sean Spuneți- separados. Be separated. Separados. Toți telespectatorii din toată lumea, spuneți, sunt separat, mă separ. Separarte a ti Încep mismo să te separi de esa enfermedad. de boală. Sepárate. De Separate ese retroceso. de această întârzieri. Séparez-vous de ce qui Separate yourself. Sepárate. Separate. Sepárate Îndepărtează-te de ese deseo y pensamiento de aceste carnal. dorințe și pofte carnale. Îndepărtează-te de aceste pofte trupești. Separate yourself. Sepárate. Îndepărtează-te. de vous séparer, séparez-vous vous-même de ces cauchemars, séparez-vous vous-même de toute maladie, de tout ce qui, de toute votre Separte de situation, boală, séparez-vous dans le separte nom de de Jésus. coșmar, separte de poftele trupești. Aparte de deseos de la carne, deseos carnales en su vida. In the name În of numele lui Isus. Dile a tu vecino, Spune celui de lângă cuando tine, estoy herido, când sunt lovit, deeply hurt, profundamente herido, profund rănit, amargado, amărăciune, respuesta răspunsul meu termina determină my mi future. futuro. viitorul meu. Termine mon avenir. La Offense ofensa Ofensa effective es el este instrumentul efectiv usado por Satanás uzat de vrășmașul para atraparte y pentru a encarcelarte. te pune prizonier și să te facă un sclav. Puede enviarte un dardo El îți trimite o săgeată ca să te omoare și să te distrugă, ca să te facă un sclav. conmigo. Voi sunteți încă împreună cu mine. Spuneți ție însuți. Ofensa este instrumentul efectiv uzat de Satană to trap Para atraparte, pentru ca să te prindă, să te captureze și să te es decir, para hacerte închidă. un esclavo. El vrea să te facă un sclav al lui. Sí. Da. Tu reacción a esa Reacțiunea ta în fața Da acestor luz provocări dă ofensa, a las naștere heridas, enojo, rănilor, celos, geloziei, invidiei, ira, ură, conflicto, conflict, resentimiento, resentiment entre otros. și între Por multe lo altele. tanto, tu respuesta Deci răspunsul determina tău tu determină futuro. viitorul tău. whether you are wrong or right. Incluso si estás en lo correcto o no. Chiar dacă ești în corectitudine sau nu, nu ai permis sau dreptul To offend. de guardar de a ofensa, păstra ofensă. porque dos errores Pentru că două no erori pueden hacer un acierto. nu poate să facă un lucru Dile bun. a tu vecino, Spune-i celui de lângă incluso tine. si estoy en lo correcto Deci o chiar no, dacă así trăiești în seas adevăr, falsamente acusado dacă o no, ești acuzat pe nedrept, Whether you are persecuted, así seas perseguido, chiar dacă ești tu persecutat sau nu, no tienes el derecho nu ai o el dreptul permiso sau permisiunea para guardar să ofensa, păstrezi ofensa. two wrong porque dos Pentru că errores două erori no hacen nu un poate să acierto. facă un lucru bun. Cel ce te acuză și tu cel ce te aperi. Tell your neighbor once Dile a tu vecino nuevamente, Spune celui de lângă tine încă o dată. porque seas perseguido, Pentru că ești persecutat, maltratado, maltratat, falsamente acusado, pe nedrept acuzat, falsamente acusado, pe nedrept acuzat, engañado, înșelat, no tienes el derecho, nu ai no dreptul, tienes el nu permiso ai permisiunea de guardar să ofensa, păstrezi ofensă, porque pentru că dos errores două erori hacen un acierto. nu o să facă un lucru bun. No haciendo correcto. Esto es a lo que Jesús se refería. Aceasta este la ceea ce Iisus se referă când spune să binecuvântezi pe cel ce te blestemă și fă bine celui ce te urăște. Eso es a lo Ac- que Jesús se refería. Iisus făcea Bendice a referință aquellos que te maldicen la aceasta ca tu să binecuvântezi pe aceia care te blestemă și fă bine celor ce te urăsc. hasta que no comiences a Până ce tu vivir nu începi să y trăiești, amar să sin iubești, expectativa, fără tu spectative, vida viața continuará ta o siendo să continue epiléptica. să fie epileptică. Hoy estás bien, Astăzi ești bine, mañana de mâine cabeza, de ești cabeza. jos.
Mâine ești hasta bine, que poimâine ești continúes rău, amando până sin când tu nu expectativa. continui să trăiești fără expectative. Spune celui de lângă tine, iubește fără No expectative. puedo escucharlos. Eu nu pot să te aud. Without expectation. Cuida sin expectativa. Ai grijă, No los puedo escuchar. fără expectative. Nuevamente. Încă o dată, repetă, Ama sin expectativa. iubește fără a aștepta Cuida ceva. sin expectativa. Ai grijă, puedo escuchar. îngrijește, fără expectative. Cuida sin expectativa. Again and again. Nuevamente. Încă o dată, repetă, Amor sin expectación. dragoste fără condiții. Si viene y si no viene, también. Dacă vine ceva, e bine, dacă nu vine, nu a avea așteptări. No estoy esperando una recompensa. Nu aștepta recompense, Porque mi recompensa pentru că es del recompensa cielo. mea este din cerul venită. Y tú ni siquiera eres Și la tu persona nici que me măcar recompensa. nu ești, Si nu cuido ești de persoana ti, care alguien mă está recompensează. en algún lugar Eu am grijă de tine, para dar cineva care este recompensarme. într-un loc minunat, acela mă va recompensa. Aleluya. Aleluia!